început povestea ta. În 92 am venit și eu în urma ta. Doi copii singuri într-o casă prea mare, când părinții plecau să caute o cale. Vremurile au fost grele, porți închise cu chei, dar ne-am avut unul pe altul. Eram doar noi doi scântei. Ne-am crescut unul pe altul, de mici am învățat că dragostea de frate e tot ce ne-a salvat. Tu mi-erai sprijin, eu ți eram umbră. Am luminat împreună fiecare zi mai sumbră. Am împărțit și pâinea și dorul și frica, dar am crescut mari, n-a mai rămas nimic mică. Te iubesc eu, sora mea, sufletul meu. Am fost împreună și la bine și la greu. Din 99, din 92 și 99 noi statul am rămas legați. Chiar dacă de viață suntem acum purtați. Ești sora mea, ești inima mea, nimic pe lume nu ne va schimba. Acum ești departe, sub cerul din Manchester, dar distanța e doar un cuvânt, un simplu mister. Ne vedem des, ne vorbim, ne simțim, același sânge avem, la fel ne iubim. Nu contează kilometri, nici marea ce ne desparte. Ești în gândul meu, în fiecare parte. Încep cu 92, anul când ai apărut, apoi 94, când și eu te-am cunoscut. Doi copii pe holuri reci, cu cheia la gât, părinții la muncă, drumul lor era atât de hotărât. Ne lăsau acasă, poarta se închidea cu zgomot. Noi rămâneam în urmă învățând totul pe de rost. Vremuri grele, Joe, dar n-am simțit că e greu, că tu erai acolo, erai îngerul meu. Mai crescut, te-am crescut, ne-am ținut de mână tare, fără instrucțiuni, doar cu multă răbdare. Joe, sora mea, ești sânge din sângele meu. Am trecut prin furtuni, ne-am ținut la greu. De la jocurile de copii la viața de adult, te iubesc, surioară, și asta spune mult. 92, 92, 92, 92, 92, 92, yeah, yeah. Acum ești în Manchester, mile ne despart prin nori, dar distanța e zero. Când ne vedem de atâtea ori te simt aproape. Chiar dacă cerul e altul, ești pilonul meu, tu îmi temperezi asaltul. Nu contează unde ești, pe hartă sau pe drum, ești tot ce am mai drag și atunci și acum. Mersi că ai fost mamă, tată și prietenă loială, într-o lume care uneori ne dădea doar morală. Ești puterea mea, Joe, să știe toată lumea că familia e tot, restul e doar spuma. Și nu pot să închei fără să strig către ei. Mama și tata, pentru noi sunteți niște zei, cei mai frumoși oameni pe pământul ăsta mare. Vă mulțumesc pentru sacrificiu și pentru fiecare floare. Ați muncit din greu ca noi să fim ce suntem azi. Ne-ați ridicat mereu, să nu cumva să cădem în extaz. Vă iubesc enorm, sunteți inima mea. Vă mulțumim pentru tot, familia e steaua mea. Te iubesc eu, Manchester e aproape când inima e una. 92, 92, te iubesc eu, pentru totdeauna. Și vreau să le spun lor, celor ce ne-au dat viață, mamei și tatălui ce ne-au dat speranță. Cei mai frumoși oameni, le mulțumesc din plin pentru sacrificiul lor, în fața lor mă înclin. Suntem rodul muncilor, suntem tot ce-au visat. O familie unită ce niciodată n-a cedat. Te iubesc, Joe, sora mea, prietena mea de viață. 92, 92, 92.